Preamărit să fie Dumnezeu, binecuvântat să fie Domnul Dumnezeul nostru, care zilnic ne poartă povara și ne poartă în carul Lui de biruință. Iubiți frați și surori, în această seară suntem înaintea Domnului și aș vrea să aduc din partea Domnului pentru noi toți câteva gânduri pe care Domnul mi le-a pus pe inimă din acest pasaj din Ioan, capitolul 14, care a fost citit la începutul programului și am remarcat că chiar și în această ultimă strofă de cântare, când cuptorul îi fierbinte, spunea versul: Dumnezeu e acela care dă pace. Și doresc din toată inima ca bunul Dumnezeu să binecuvinteze poporul său cu pace. Amin. Cum spune psalmistul în psalmul 29, Dumnezeu binecuvintează pe poporul său cu pace. Amin. Sigur, lumea se frământă, împărățiile se cratină, pădurile ard, oamenii poate se înfricoșează, se întreabă ce va fi. Vești de războaie, probleme la nivel național, mondial, însă în toate acestea îi mulțumim bunului Dumnezeu că El, Domnul Păcii, Prințul Păcii, este acela care ne garantează nouă pacea și liniștea în fiecare zi și pentru aceasta spunem din toată inima: trăiască Domnul în veci! Frați și surori, versetele acestea care au fost citite din Ioan, capitolul 14, fac parte din aceste ultime cuvinte pe care Domnul Iisus le spunea ucenicilor înainte de a sfârși lucrarea pe pământ pe care i-a încredințat-o Tatăl, înainte de a se duce jertfă. A fost o perioadă de 3 ani și jumătate în care ucenicii au umblat în tovărășie cu Domnul Iisus. Și Domnul Iisus se întreabă: ați dus voi lipsă de ceva? În toate aceste vreme când ați fost cu mine, ați dus lipsă de ceva? Și eu spus: Doamne, de nimic. De nimic n-am dus lipsă. Dar Mântuitorul se uita la ceea ce avea să vină, la evenimentele care aveau să se desfășoare și știa că inima ucenicilor, ca și a oamenilor de altfel, nu puteau să înțeleagă, să cuprindă evenimentele acestea, pentru că ele se ridicau cu mult peste înțelegere omenească. N-aveau ei cum să înțeleagă planul pe care îl desfășura Dumnezeu prin persoana Domnului Iisus Hristos în ceea ce avea să fie mântuirea Domnului Iisus. Și Domnul Iisus se uită la ucenicii aceștia și îi pregătește prin cuvintele pe care le spune și își dă seama și vede că în despărțirea aceasta de El pentru o vreme, până avea să vină Mângâietorul, acela care să îi învețe, să îi călăuzească, să fie cu ei, ucenicii aveau nevoie de pace și până în ziua de astăzi oamenii au nevoie să se simtă în siguranță și să aibă pace. Și Domnul Iisus a spus aici: vă las pacea, vă dau pacea mea. Domnul Iisus Hristos s-a angajat să nu își părăsească ucenicii și s-a angajat și pentru biserică să nu o părăsească niciodată. Și dacă valurile se ridică și dacă problemele apar, această făgăduință care a fost pentru ucenici rămâne pentru noi până în ziua de astăzi, și anume că Dumnezeu este acela care ne garantează pacea în vreme de necaz și de tulburare. El este acela care ne dă liniște și ajutor. Și spune El aici: vă las pacea, vă dau pacea mea. Și apare aici o diferențiere între două feluri de pace care se pot observa în lumea aceasta. Și spune cuvântul Domnului: nu vă dau cum o dă lumea, să nu vi se tulbure inima, nici să nu se înspăimânte. Cu alte cuvinte, oamenii pot să aibă pace pe pământul acesta, dar o pace pe care ți-o dă lumea. Însă pacea aceasta este foarte diferită de pacea care vine de la Domnul Iisus. E foarte, foarte diferită și vom vedea în Scriptură câteva exemple cum se deosebește pacea aceasta pământească de la oameni și pacea care vine de la Dumnezeu. Vedeți dumneavoastră, oamenii când ajung în conflicte de armată și la un moment dat ajung să facă anumite armistiții, ajung să o dea la pace, spun ei, și fac anumite înțelegeri. Este o pace care este condiționată de fiecare parte, dacă rămâne în limitele, în granițele ei, dacă își vede economic de treburile ei fără să se bage peste cealaltă parte. Și din moment ce o parte rămâne infidelă față de clauzele acestea, pacea aceasta dispare. Pacea aceasta se duce.
Din nou apare tensiunea, din nou se dezgroapă securea războiului, cum se spune, și oamenii își pierd pacea. Și Domnul Iisus se uită la ucenici și spune, eu vreau să vă dau o pace diferită decât o dă pacea lumea aceasta. O pace care întrece orice pricepere, spune cuvântul lui Dumnezeu. O pace pe care oamenii nu pot să o înțeleagă printr-o pricepere și printr-o înțelepciune omenească. Cum? Când este pandemie în toată lumea, cum s-a întâmplat în istoria noastră recentă, copiii lui Dumnezeu să rămână cu pace? Da, de ce? Pentru că Dumnezeu le dă pacea. Când există război într-o parte și în alta, oamenii lui Dumnezeu să rămână în pace? Da, pentru că Dumnezeu este acela care își binecuvintează poporul cu pace. Nu vă dau, spunea Domnul Iisus, cum o dă lumea. M-am gândit, cum dă lumea pace? De multe ori cineva care este agresat, un copil de alți copii, spune la un moment dat, dă-mi pace, lasă-mă în pace. Și poate că apare un profesor și liniștește situația aceea și copilul acela îi lăsat în pace. Are pace. Dar nu e o pace așa cum ar trebui să fie. De exemplu, Domnul Iisus, de multe ori în discursurile lui, a spus lucruri care a deranjat pe oameni. A deranjat pe farisei, a deranjat clasa conducătoare, a deranjat oamenii de tot felul și spune cuvântul Domnului că au încercat să pună mâna pe el și nu odată. Au încercat să-l arunce din sprâncenea muntelui. Au încercat apoi să trimită aprozii să-l prindă și aceștia n-au putut să-l prindă. Și au constatat că trebuie să îl lase în pace pentru o vreme. Nu pentru că în inima lor era pace. Nu pentru că aveau gânduri de pace, dar pentru că au conștientizat că încă nu pot mâna mâna pe Domnul Iisus, l-au lăsat în pace pentru o vreme. Și aceasta poate fi un tip de pace pe care îl poate oferi lumea aceasta. Până în momentul când a spus Domnul Iisus, dar acum e ceasul vostru și puterea întunericului. Și atunci s-a terminat și cu pacea aceasta omenească. Atunci au pus mâna pe el și l-au dat să fie batjocorit. Pace care o dă lumea aceasta. O pace care în inimă poate să ascundă gânduri mișelești. O pace care poate să ascundă ură. O pace pe care cineva poate să ți-o ofere pentru că nu poate întinde mâna împotriva ta pentru că poți să fii protejat de cineva sau de ceva. Însă nu este o pace autentică. Însă pacea care o dă Dumnezeu este o adevărată pace. Și spune Domnul Iisus, eu vă dau pacea mea, nu cum o dă așa lumea. Lumea poate să ți-o dea de nevoie, că nu are ce să facă. Poate să ți-o dea lumea ca un fel de compromis. Să încearcă să te convingă asupra unui lucru și apoi să vadă că nu renunți, să vină cu un compromis, să o dăm la pace. Mai lăsăm noi ceva, mai lăsați voi ceva și o dăm la pace. Și dacă ne uităm în cartea Exodului, la un moment dat Dumnezeu îl trimite pe omul acesta Moise ca să elibereze pe poporul evreu. Și faraon nu vrea să elibereze, apoi pentru că Dumnezeu apasă cu mâna lui asupra Egiptului, vrea să ajungă la un compromis. Și cu alte cuvinte, vrea să se înțeleagă cu Moise la pace. Și spune, bine, mergeți voi, bărbații, și slujiți Domnului așa cum ați spus. Dar turmele voastre, soțiile voastre, copiii voștri, toți să rămână aici. Și avem pace. Voi slujiți, cum a spus, că vreți să slujiți lui Dumnezeu, eu stau liniștit, vă lăs și este bine pentru ambele părți. Pace cu compromis. Însă Moise n-a acceptat pacea aceasta și a spus nu, noi nu putem să rămânem aici. Apasă din nou mâna lui Dumnezeu, trimite lăcustele și faraon face un pas mai în față pentru a oferi un fel de pace. Și spune bine, plecați și slujiți Domnului cu femeile și copiii, cum a spus, dar turmele voastre să rămână aici, să fie un cârlig care să îi întoarcă înapoi spre Egipt. Și omul lui Dumnezeu Moise spune, nu, nici felul acesta de pace nu poate fi acceptat de noi. Noi trebuie să mergem toți să slujim lui Dumnezeu. Și pace n-a fost. De ce? Pentru că Dumnezeu avea să lucreze altfel, să aducă pace poporului, decât pacea pe care vrea să o ofere faraon ca un compromis și să fie liniște în țara lui. Pace cum o dă lumea. Și Domnul Iisus spune, eu vă dau pacea mea și mult diferită. Nu vă dau pace prin compromis,
Nu vă dau pace prin constrângere că sunteți protejat de, poate de o persoană politică și cineva nu poate întinde mâna asupra voastră. Nu vă dau astfel de pace. Vă dau pacea mea care întrece orice pricepere. Și pentru aceasta vreau să spun din toată inima, lăudat și binecuvântat să fie Dumnezeu. Frați și surori, pacea Domnului Iisus, așa cum spune cuvântul lui Dumnezeu, întrece gândire omenească. Când te uiți la oameni care au gustat din pacea lui Dumnezeu, îți dai seama că n-au avut cum să ajungă la nivelul acela de pace printr-o putere naturală omenească, ci a fost o intervenție supranaturală care s-a manifestat și oamenii aceia au fost umpluți de pace. Uitați-vă între diferența aceasta de pace pe care o dă lumea și pacea care vine de la Dumnezeu. Cum am spus, lumea o dă prin compromis sau prin constrângere. Însă, mă uit în cartea lui Daniel și la un moment dat cuptorul este încălzit de 7 ori mai tare ca să distrugă pe acei robi care nu vor să se supună poruncii împăratului de a se închina. Și împăratul din nou vine să le ofere o pace, să le ofere un compromis. Și spune, oare în adins voi, Șadrac, Meșac și Abednego, n-ați auzit porunca împăratului? Nu vreau să vă ucid, dar să mai cânte odată formațiile cu toate instrumentele și apoi să vă închinați înaintea mea. Și oamenii aceștia, care aveau o pace care nu poate fi înțeleasă dintr-o perspectivă omenească, vorbesc împăratului și spun în felul următor, iată, Dumnezeul nostru căruia îi slujim poate să ne scoată din cuptorul aprins și ne va scoate din mâna ta, împărate. Și chiar de nu ne va scoate, să știi, împărate, că nu vom sluji Dumnezeilor tăi și nici nu ne vom închina chipului de aur pe care l-ai înălțat. La auzul acestor cuvinte, Nebucadnețar s-a umplut de mânie. O pace cu compromis care este respinsă, pentru că acolo era o pace de nivel dumnezeiesc. Pacea care vine de la Dumnezeu ajută pe oameni. I-a ajutat pe acești 3 tineri să rămână în picioare în vremul tulburi și de necaz. Și spunea, exact s-a împlinit ceea ce avea să spună Domnul Iisus, să nu vi se tulbure inima. Oare cum ar fi inima noastră într-o asemenea încercare? Oare cum ar fi oamenii într-o asemenea încercare? Să fii pus să vezi moartea cu ochii, să știi că ai scăpare. Și spune Biblia în Cartea Evreilor, și unii, pentru că n-au vrut să dobândească, au vrut să dobândească o mântuire mai bună, n-au vrut să primească pacea și compromisul care le era făgăduit, pentru că doreau ceva mai bun. Și puteau să se uite tinerii aceștia, bărbații aceștia, la cuptor și să spună, gata, se termină cu viața noastră. Și puteau să spună, sau facem un compromis și am scăpat cu viața. Însă vedeți dumneavoastră, pacea care i-a caracterizat, care a venit de la Dumnezeu, a fost o pace care s-a ridicat peste înțelepciunea omenească, lăudat să fie Dumnezeu. Doresc din toată inima, iubiți frați și surori, ca bunul Dumnezeu să ne crească și pe noi la o asemenea statură. Să ne dea pacea aceasta binecuvântată atunci când se ridică necazul, atunci când arde cuptorul în casele noastre și atunci când îngăduie Dumnezeu să fim puși în cuptori. Să ne ajute bunul Dumnezeu să nu ne pierdem pacea. Să ne ajute bunul Dumnezeu să ne încredem în Dumnezeu. Și așa cum au spus tinerii aceștia, noi știm că Dumnezeu poate, și aici era credința lor, dar vorbea și credincioșia lor. Și dacă Dumnezeu nu va face lucrul acesta, să știi, împărate, că noi suntem credincioși lui Dumnezeu. Noi nu ne închinăm înaintea ta. Frumos exemplu. Doresc din toată inima ca bunul Dumnezeu să ne binecuvinteze și pe noi cu asemenea pace. Mă gândesc la un alt bărbat care era caracterizat de o asemenea pace și cei din jur nu o puteau înțelege. Se uitau oamenii din jur la Ștefan și omul acesta avea să moară, avea să devină primul martir. Și fața lui li se arată ca o față de înger, pentru că pe fața acestui bărbat se coboară pacea Domnului Iisus Hristos, care îl ajută și îl întărește. Și spune cuvântul Domnului, Ștefan, plin de Duhul Sfânt, și-a pierunit ochii spre cer,
a văzut slava lui Dumnezeu și pe Iisus stând în picioare la dreapta lui Dumnezeu și a zis, iată, văd cerurile deschise și pe Fiul omului stând în picioare la dreapta lui Dumnezeu. Ei au început atunci să răcnească și au stăpat urechile și au năpustit toți întrugând asupra lui, l-au turit afară din cetate și l-au ucis cu pietre. Martorii s-au pus haine la picioarele unui tânăr numit Saul și aruncau cu pietre în Ștefan, care se ruga și zicea, Doamne Iisuse, primește Duhul meu. Câtă pace a avut bărbatul acesta Ștefan. Câtă pace când toți s-au năpustit asupra lui și ar trebui să te înfrici. Mie personal, dacă cineva ar trebui să mă tărească într-o judecată, într-un tribunal, n-aș fi liniștit, n-aș avea pace. Aș fi neliniștit, aș fi stresat. De ce trebuie să ajung acolo? Nu se poate rezolva altfel. Însă uitați-vă că omul acesta, târât la judecată pe nedrept, să dea socoteală de nădejdea care este în el, se observă în bărbatul acesta pacea care vine de la Dumnezeu și care îl ajută chiar și împotriva acestei judecăți nedrepte să rămână în picioare. Glorie Domnului Iisus Hristos! Vă dau pacea mea, nu vă dau cum o dă lumea. M-am gândit la un alt bărbat care la un moment dat a ajuns în închisoare știind că mâine avea să fie ziua execuției lui, pentru că Irod făcuse lucrul acesta și cu Iacov și omorâse cu sabia, a pus mâna pe Petru și l-a aruncat în închisoare. Cum ai putea să dormi în noaptea dinainte execuției? Cum ai putea să te odihnești la gândul că mâine ți se va tăia capul? Și totuși bărbatul acesta, Petru, care acum plin de Duhul lui Dumnezeu, având pacea din partea lui Dumnezeu, în noaptea dinaintea execuției are pace și se împlinește ceea ce spune psalmistul în capitolul 5. Eu mă culc și adorm în pace. Că numai Tu, Doamne, îmi dai liniște de plină în locuința mea. Cum să dormi când mâine mori? Dar uite că pacea care vine de la Dumnezeu îți dă odihnă și în noaptea aceea când știi că a doua zi vine tulburare. Și în noaptea aceea când știi că a doua zi vine necazul. Vine poate moartea și poate pleci de pe pământul acesta. Pacea Domnului Iisus Hristos îi diferită de pacea care o dă lumea aceasta. Și spunea El, eu vă dau pacea. Vă dau, nu cum o dă lumea. Să nu vi se tulbure inima, nici să nu se înspăimânte. M-am gândit, frați și surori, pentru noi care trăim în zilele acestea și sunt vremuri în care, cu adevărat, ceea ce spune la un moment dat psalmistul în 46, neamurile se frământă, împărățiile se clatină, sunt războaie și vești de războaie. În Apocalipsa spune la un moment dat, în capitolul 6, un cal roșu s-a arătat și i s-a dat puterea să ia pacea de pe pământ, ca oamenii să se înjunghie și să se nimicească unul pe altul. Și trăim niște vremuri în care nu mai există siguranță, în care ușor pot să se abată asupra omenirii atâtea nenorociri. Și în momentele acestea, cineva se poate întreba, cum putem să avem noi pacea și ce trebuie să facem noi ca această pace să ne fie garantată? Aș vrea din cuvântul lui Dumnezeu câteva gânduri să aduc de ceea ce ține de noi, frați și surori, care ar trebui să ne caracterizeze viața și astfel să se observe pacea care vine de la Dumnezeu. Făgăduința Lui rămâne în picioare. Dumnezeu e credincios și binecuvintează cu pace. Dar problema se pune în ceea ce ține de noi, ce facem noi ca să avem această garanție a păcii. Nu uitați, în primul rând, cuvintele acestea au fost adresate acelora din cercul restrâns al Domnului Iisus. Au fost adresate ucenicilor Lui. Cuvintele acestea sunt pentru copiii lui Dumnezeu. Cuvintele acestea sunt pentru cine îl cunoaște pe Dumnezeu. Oamenii care nu-L cunosc pe Dumnezeu nu pot să aibă pace, pentru că nu-și pot pune încrederea și nădejdea în Dumnezeu. De bună oară când cineva moare, trece de pe pământul acesta, Pavel spune la un moment dat în Cartea Tesalonicenilor că cei de afară se întristează, că n-au nădejde. Își pierd pacea în momentele acelea. Dar spune Pavel, diferența între cei de afară și copiii lui Dumnezeu e că noi nu ne întristăm ca cei care n-au nădejde. De ce? Pentru că noi avem pace în Dumnezeu. Dar de ce? Pentru că noi îl cunoaștem pe Dumnezeu. Lăudați să fie numele lui Dumnezeu.
Împrietenește-te cu Dumnezeu. Spunea la un moment dat acest principiu din cartea lui Iov și vei avea pace. Sunt oameni care sunt căzuți în depresie și n-au pace? Sunt oameni care nu mai știu unde să alerge ca să primească pacea? Sunt familii care poate n-au pace în sânul lor, poate nu se înțeleg soții între ei, poate nu se înțeleg părinții cu copiii, copiii cu părinții. Eu în această seară vreau să spun din partea lui Dumnezeu, împrietenește-te cu Dumnezeu și vei avea pace. Și te vei bucura de odihnă, spune cuvântul lui Dumnezeu. Pacea este pentru oamenii care îl cunosc pe Dumnezeu. Spune Domnul Iisus aici, nu voi mai vorbi mult cu voi, căci vine stăpânitorul lumea acesteia, el n-are nimic în mine. Mi-aduc aminte de un tânăr care a venit să ceară ajutor în rugăciune, într-o împrejurare, pentru că n-avea pace, pentru că n-avea liniște, pentru că pacea aceasta îi dispăruse din inimă în urma anumitor lucruri cu care s-a îndeletnicit, lucruri care nu erau bune și păcătoase. Și uitați-vă, Domnul Iisus spune aici, când vine stăpânitorul lumea acesteia, în mine nu trebuie să găsească nimic din cea lui. În mine nu trebuie să găsească din filmele pe care le toarnă Hollywoodul. În mine nu trebuie să găsească din moda lumea acesteia. În mine nu trebuie să găsească din obiceiurile lumea acesteia. În mine nu trebuie să găsească nimic din ceea ce aparține de slava și de strălucirea lui. Și Domnul Iisus spunea, în mine stăpânitorul nu are nimic. Pacea lui Dumnezeu, frați și surori, îi pentru aceia care sunt ai lui Dumnezeu, care îl cunosc pe Dumnezeu și stăpânitorul acesta nu are ceva în viața lor. Și mă rog din toată inima să ne ajute Bunul Dumnezeu să înțelegem în fiecare zi lucrul acesta. Să nu uităm, poporul iubit al Domnului, că se spunea într-o împrejurare de către vrăjmașul Haman, care dorea moartea poporului și spunea către împăratul Ahasveros, să știi, împărate, că în tot ținutul împărăției tale e un popor care e diferit de noi. E un popor care are legi diferite, e un popor care se închină diferit, e un popor care înțelege legea diferit pentru că are legea lui Dumnezeu căpătâi și nu-i în folosul tău să lase în pace, să lase liniștit. Dar Dumnezeu, care e pe tron, le-a dat pace evreilor și la momentul acela. Însă, să nu uităm, frați și surori, vrăjmașul, stăpânitorul, nu trebuie să aibă nimic în noi. Și astfel ne putem bucura de pace. Doamne, ajută-ne Tu la lucrul acesta. Știți că, de fapt, pacea aceasta poate fi sporită în viețile noastre, în inimile noastre? Nu-i așa? Atunci când petrecem mai mult timp în rugăciune, în cântare, în post, ne simțim foarte aproape de Dumnezeu, ne simțim foarte înviorați spiritual, avem impresia că atunci când ne rugăm, Dumnezeu chiar ne ascultă și atunci când poate uităm de acțiunile acestea spirituale, atunci parcă începem să slăbim în credință, începe să apară îndoiala, oare mai ascultă Dumnezeu? Dar uitați-vă aici cum noi putem să sporim în pacea Domnului Iisus. Spune Petru în a doua sa epistolă, în capitolul 1, versetul 2, harul și pacea să vă fie înmulțite. Harul și pacea pot să fie înmulțite. Cu alte cuvinte, dacă îmi permiteți expresia, pot să fie anumite doze de har și de pace pe care cineva poate să le aibă. Dar ele pot să fie înmulțite, și ascultați aici cheia, prin cunoașterea lui Dumnezeu și a Domnului nostru Iisus Hristos. Prin cunoașterea lui Dumnezeu. Vreau să am har, vreau să am pace, trebuie să-L cunosc pe Dumnezeu și trebuie să cresc în cunoștință pentru, spre Dumnezeu. Doamne, ajută-ne Tu la lucrul acesta. Și grozav m-am minunat de vorba Apostolului Pavel, care o spune la un moment dat ca o declarație care ne surprinde în Cartea Filipenilor. Marele Apostol Pavel, care la un moment dat ajunge să spună și să-L cunosc pe El și puterea învierii Lui și părtășia suferințelor sale și să mă fac asemenea cu moartea Lui. Ca să ajung cu orice chip, dacă voi putea, la învierea din morți. Și l-aș întreba, Pavel, dar tu nu-L cunoști pe Dumnezeu? Nu ți s-a revelat Domnul Iisus pe drumul Damascului? N-ai primit Evanghelia din partea lui Dumnezeu că spui în 1 Corinteni 11, fraților, am primit de la Domnul ceea ce v-am învățat privitor la lucrarea cinei Domnului. Și tu spui aici către filipeni că am o dorință să-L cunosc pe El.
Și spune, fraților, eu nu l-am apucat încă, dar fac un singur lucru, uitând ce este în urma mea și aruncându-mă spre ce este înainte, alerg spre țintă pentru premiul chemării cerești. Și o spun din toată inima, Doamne, binecuvintează și poporul Tău și ajută-ne să alergăm spre țintă, uitând ce este în urmă, uitând lumea, uitând trecutul, uitând poate problemele și necazurile noastre, să ne avântăm înspre Dumnezeu, să-L cunoaștem pe Dumnezeu. Dacă, de exemplu, spre un munte înalt te uiți și ești la o depărtare poate de 100 de kilometri, muntele acela pare munte mic. Dacă te apropii de el, muntele rămâne același în mărime, dar în ochii tăi devine mai mare, devine mai mare și mai mare, până ajungi la poalele lui și te uiți la un munte și la un pisc înalt și spui, muntele acela mic din depărtare e un munte de fapt așa de mare. Așa se întâmplă în călătoria noastră pe acest pământ. Cu cât stăm mai departe de Dumnezeu, atunci Dumnezeu e un Dumnezeu mic. Dumnezeu e un Dumnezeu care nu poate să intervine la problema ta. Dumnezeu e un Dumnezeu care nu mai poate salva o familie și trebuie să o distrugă divorțul. Dumnezeu e un Dumnezeu care nu mai poate da pâinea pe masă și nu mai ai ce să pui pentru hrană familiei tale. Însă cu cât te apropii și mă apropii de Dumnezeu, Dumnezeul nostru îl se observă că este din ce în ce mai mare. Spunea cineva, mare este Dumnezeu. Și altcineva spunea, și încă se face. Și spunea cineva, nu se mai face. Dumnezeu e mare din veșnicie în veșnicie. Dar realitatea este că atunci când mă apropii de Dumnezeu, văd măreția lui Dumnezeu. Și atunci inima mea este cuprinsă de pace. Și spune Apostolul Petru, harul și pacea să vă fie mulțite prin cunoașterea lui Dumnezeu. Doamne, am vrea să te cunoaștem mai mult. Am vrea să ne te descoperi mai mult. Am vrea să ne cercetez în miez de noapte, Doamne, să vorbești inimilor noastre. Am vrea când citim cuvântul Tău să ne descoperi din harurile Tale. Doamne, vrem să Te vedem mai mult și mă rog din toată inima bunul Dumnezeu să împlinească dorința aceasta a noastră. Ce trebuie să mai facem, frați și surori, ca să avem pacea Domnului Iisus? Biblia spune atât de clar prin gura Apostolului Pavel în Cartea Filipenilor să nu vă îngrijorați de nimic. Ci în orice lucru să aduceți cererile voastre înaintea lui Dumnezeu cu rugăciuni, cu cereri și mulțumiri. Și apoi vine o parte atât de frumoasă, următorul verset, versetul 7, și pacea lui Hristos care întrece orice pricepere vă va păzi inimile în Hristos. Îngrijorările și pacea nu fac casă bună niciodată. Și eu am văzut asta în viața mea, în familia mea și cred că toți care suntem în locul acesta am putut să vedem măcar o dată în viață că atunci când pui împreună îngrijorarea și cu pacea, ele nu, se resping, ca doi poli a unui magnet. Nu fac casă bună. Pentru că Domnul Iisus spune prin gura Apostolului Petru și aruncați asupra Lui toate îngrijorările voastre. Pentru că îngrijorarea aceasta poate să devină ca o povară și cineva, purtându-o în fiecare zi, să meargă din greu în mai greu, să ajungă să fie îngenunchiat sub povară, să nu mai facă față situațiilor, să cadă în deznădejde. Și omul acela își pierde pacea, își pierde liniștea. Și Domnul Iisus spunea prin gura lui Petru, aruncați asupra lui toate nevoile voastre, că cel însuși îngrijește de voi. Și Domnul Iisus ne aduce în față exemple din natură. Ne aduce păsărelele, care n-au nici case cum avem noi, n-au nici abilitate de a munci cum avem noi și totuși spune Tatăl vostru cel Ceresc le hrănește și pe ele. Crinii care se îmbracă cu atâta splendoare și spune Biblia că nici măcar Solomon în toată frumusețea lui, în toată splendoarea lui n-a fost îmbrăcat ca unul din ei. Pentru că pe Solomon l-au îmbrăcat oamenii. La curtea lui Solomon au fost țesători de înaltă calitate care s-au priceput poate să țese haine pentru împăratul acesta, cum poate nu avea nimeni pe pământ. Însă când țesător îi Dumnezeu îți face haina cea mai frumoasă. Și spune Biblia, pe un crin îl îmbracă Dumnezeu atât de frumos. Nu vă îmbrăca și pe voi, puțin credincioșilor? O, Doamne, mărește-ne credința! Amin. Dar știți, frați și surori, care e cea mai frumoasă haină pe care o țese Dumnezeu pe noi ca să avem pace și bucurie? Spune în Isaia, capitolul 60, mi se bucură inima. De ce? Căci tu m-ai acoperit cu mantaua mântuirii, mantaua izbăvirii. M-ai îmbrăcat cu hainele mântuirii. Ce haină țesută mai frumos!
poate fi decât haina aceasta a mântuirii pe care Marele Țesător o face și își îmbracă copiii lui. Mă îmbracă și pe mine, te îmbracă și pe dumitale ca să avem bucurie și pace și spunem din toată inima, lăudat să fie Dumnezeu pentru mântuirea Lui. Se merită, frați și surori, să pierdem pacea din cauza îngrijorărilor, din cauza lucrurilor care se întâmplă, dar pentru noi a venit Fiul lui Dumnezeu. Ne-a dat o haină binecuvântată ca să putem intra, cum recitau și copiii în seara aceasta, într-unul din versete, ferice de acela care își spală hainele în sângele mielului, ca să intre pe porți în cetate și să aibă drept să mănânce din pomul vieții. Și aceasta o face Marele nostru Stăpân. De aceea spune Biblia, nu vă îngrijorați, nu vă îngrijorați. Pentru că spunea Domnul Iisus în pilda asemănătorului, sămânța, cuvântul care se vestește, îi bun, dar contează foarte mult de pământul în care ajunge. Contează de inima în care este primită. Dacă e un pământ bun, spunea Domnul Iisus, va duce rod, va merge spre coacere, un grăunte va duce 30, altul 60, altul 100, fiecare după plinătatea lui. Însă în pământul acela, unde crește spinii, unde este îngrijorarea, spune Domnul Iisus, cuvântul ajunge neroditor. Și eu mă rog din toată inima ca pentru noi să se întâmple vorba profetului Osea, care spune, desțeleniți-vă un ogor nou. Este vremea să chemați pe Domnul și să plouă mântuire. Și spun din toată inima, Dumnezeu să ne binecuvinteze cu mântuirea Lui. Doresc să mă opresc la gândurile acestea pentru că timpul a trecut. Însă, frați și surori, sunt lucruri care depind de noi și trebuie să le facem să avem pace și liniște. Spunea Domnul Iisus să căutăm mai întâi împărăția, să nu inversăm prioritățile. Da, e drept, avem nevoie ca oameni să trăim, să ne îmbrăcăm, să mâncăm și trebuie să fim responsabili să muncim. Dar toate acestea le facem și spunea Pavel într-o împrejurare, sunt lucruri care pierd odată cu întrebuințarea lor. Ele nu sunt scopul vieții noastre. Ne folosim de ele în viață pentru că Dumnezeu ni le dă. Dar să nu pune ele stăpânire că pierdem pacea din partea lui Dumnezeu. Și mai există un principiu la care fiecare din noi trebuie să mediteze. Spuneau îngerii în câmpiile Betleemului. Slavă lui Dumnezeu în locurile prea înalte și pace pe pământ între oamenii plăcuți Lui. Slava este a lui Dumnezeu și pacea este a oamenilor. În momentul în care se fură slava lui Dumnezeu, acolo nu mai este pace. În momentul în care, dacă vreți, predicatorul fură din slava lui Dumnezeu, să pierde pacea. Cântărețul fură din slava lui Dumnezeu, se pierde pacea. Pentru că există un principiu pe care Domnul îl spune în cartea profetului Isaia. Eu sunt Domnul și slava mea nu o dau nimănui. Slavă lui Dumnezeu în locurile prea înalte. Și când slava rămâne a lui Dumnezeu și noi o dăm ca Dumnezeu, în inimile noastre rezultanta rămâne pace. Lucrarea neprihănirii, spune Isaia, va fi pacea, liniștea și odihna pe vecie. Doresc din toată inima ca bunul Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți cu pace în fiecare zi și să ne ajute să ne păstrăm pacea până ajungem în împărăția lui Dumnezeu. Amin.